dragilor, eu sunt Mare să vă prezint un nou videoclip. Astăzi avem lângă mine LOL semn de carte și LOL slime. Astăzi o să le desfacem pe amândouă. Să începem cu slime-ul. Eu mă dau cu cercul și aici scrie slime LOL surprise. Să-l desfacem. Să vedem ce am picat. Slime vernil. Este foarte fluffy. Se lipește puțin de mâini, dar asta e. Și pentru semnul de carte, aici puțin sclipitor, nu cred că se vede. Semn de carte, aici are niște bande cu diamante și aici pe spate scrie surprise, invers. 3 surprises, lista, instruction și marea surpriză. De ce vă întrebați cu inima asta? Scrieți-mi în comentarii. Să desfacem. Avem aici semnul de carte. Aici scrie carte legendă. Carte înseamnă semn de carte. Instrucțiuni și ce trebuie. Instrucțiunile pentru semnul de carte LOL. Să vedem ce avem de făcut. Încercuiește pe cine ai. Ok? Și se pare că este ultra rar. Și trebuie creion sau pix. Să începem. Eu o am pe Fancy și cam atât de aici. Fancy este din Glitter Series. Sper că v-a plăcut videoclipul și bye!